Salut și bine am găsit toată lumea, eu mă numesc Uchiha Itachi și ăsta e al doilea video și deodată și primul video cu Minecraft. Da. Salut! Eu mă numesc, gen, canalul meu de YouTube este genul Andrei. Da, bro, ce spawn avem? Ce spawn aiurea e ăsta? Nu e Iulia, bro, atâta. Știu, dar e ciudat. De ce te-ai spawnat fix pe acoperișul ăla? Nu înțeleg, dar să fie E rar, sigur e. Da. Ok, da, trebuie să fim atenți la pic. Asta e sigur. Eu care mă duc pe stage tău, să bine. Clar, să mine. Ok, deci hai să începem. Da, dar nu prea. Andrei? Da. Cel mai eficient ar fi un topor. Eu deja am unul și eu mă duc la bătaie. Nu! A, da, și șeful la pilgere, am uitat cum se chema. Mobul. Nu vrea ajută ea. Mai mult. E bine să avem sunt inventarul tău. Ok, Eu care mă rând acasă. ce faci? Vrei o piatră? Ai piatră? Sau ai, da. Fix acum îmi fac un topor ca să echipă. Na, uite. Ok, da, și vreau... O să... Unde? Nu știu. Mulțumesc. Ce face? Este un pickaxe. Ok, haide. Sunt aici? Ești ok? Bro, da. Bro. Eu ai, mă. Bă, dar parcă era Itachi. Whatever. Dacă nu e vina mea. Adică e vina mea. Ok, e cea mai... Pe ce ar fi unul? Cred că o să fie un inviner de ăla. Nu, inviner. Așa se chema genul?
Nimic. Mai repede. Vă place? Bro. Bă. Nu. Da, bă, și... Dacă ea ne spawnez acolo, Da. eu nu mai mă joc. Ok. Deci ne-am hotărât să facă și el un video pentru canalul lui acum și na. Dă-i join. Ok, acum. Da. Bă, de Ce ai texturile astea? Nu știu what the fuck. Nu știi ce fac, eu îmi pun texturi. Fai. De alea fănuții? Yes again. Ok, o să-și facă introducerea. Stai quiet. Da, Salut așteptăm. și bine v-am găsit la un nou episod de pe acest canal. Astăzi ne jucăm crafting and building. Și... Ce? Nimic. Acum eu filmez cu un prieten de meu. Salut, mă numesc Uchiha Itachi. Astăzi ne jucăm Minecraft. Da.
Să mă lași pe mine să fac eu o mapă, poate o să am noroc. Nu. Te rog. Bine, ok, după... Ok, facem, dar nu pe episodul acesta. Ai eu Pe un alt episod. Acum, dacă tot am făcut-o, de ce să... Nu vreau pe mapa aia, frate, să fie tare. Ok, fac eu alta. Ok. Ok, bine, fă totul. Era bine dacă puneam un chest bonus? Da. Da. Nu, lasă. Deci am revenit. Acum Stați-mi. am făcut eu mapa. Iar da, mapa am făcut-o Uchi-Haitachi. Deci, dacă tot am spus gen Uchi-Haitachi, așa se numește și canalul lui. Da. Da, Dar da. cel mai probabil nu o să mă găsiți și de aia o să mă bage în descriere. Da. Da, nu prea am gândit. Dacă deci dacă tot pe o plajă sau să într-o geamă, dacă să nu facem. Mă gândesc că da. Da, am văzut-o. Iată, miniatură. Și un bloc. Să nu vezi pe lângă ea. Pune acolo. No. Da, uite. Ok, nouă. Și ce plan? Am și uitat să spun. Nu uitați de like, subscribe și da. Clopoțelul activat. Subscribe. O să dăm și noi subscribe la moment. It's a little bit cringe. But it's face reveal. LOL. LOL. Ok. Ok. Stai un pic că nu mai văd nimic aici. Da. Poate sunt cringe și chiar sunt. Ok. Nu cred.
Nu știu, Și așa. eu ți-am arătat. Ok. Eu așa. Da, Nu mă când m-am uitat, am văzut am uite, văzut. nu ar fi să fac unica. Da. Nu sunt ca alții cei care după ce face 1 milion zice, uite, noi să fac 2 milioane, să fac 3 alții. Tot așa, nu, eu chiar vreau să fac unul ca să fiu fericit dacă fac măcar. Da, eu ca să am prima placă. Sau atunci când o să avem 10 sau placa de diamant. Mă rog, nu o să avem. Și o să cumpărăm. Stai, uite-te un pic. Nu, nu e lag. Bă, N-am niciun lag. eu... Bă, da, filmez. Bă, uite. Deci dau crești că e imposibil. Doar ești, nu faci Da, nimic. nu fac nimic. Poți să dai să vai voi. Nici n-am stat la Discord. Unii care s-a teleportat deodată că a pus pauză, da? Eu am 23, ok. Păi da, și unde ești? Nu știu. Eu știu de ceva, să sunt unde. Undeva pe undeva pe aici, apoi. L-ai văzut deja și l-ai zis. Nu, ai trecut pe aici, tu nu? Bă, sincer, nu știu unde mă aflu. Ok, haide, o să dau pauză și să vin. Gata, am venit. Unde ești? Uite, am lag. Da, chiar ai lag. Da, dar noi nu ne-am făcut unelte și stăm pe mapa asta. Da, eu caut acum sat. Pentru că nu m-am înțeles. Nu, niciun sat. Nu, era să caz într-o mine. Nu, de ce? Simțurile m-a lăsat. M-a lăsat simțurile. Am uitat că videoul era pe pauză, scuzați-mă. Da, deci o să fie o noapte un pic cam Pentru mine nu. care.
Am o sabie pentru tine. Nu vreau sabie, eu vreau doar lemn. Ok. Dar iau. Cine Dacă știe? ai încăpat-o. Vreau să-mi fac niște sticuri. Bă, Andrei, da, am o întrebare pentru tine. Ce? După tine, noi o să facem vreodată. O să avem un succes în YouTube. Eu cred că nu. Nu? Ok. Niciodată nu știu fi. De noi. Și de noi. Să postăm fiecare zi, să le facem timp pentru și toate chestiile astea. Da, eu oricum, eu mai mereu am timp. Păi și atunci, când mai faci tu videouri? Deci mereu uit și nu, hai de aici, că acum o să iasă creeperii de mulți creeperi, mulți zombie și nu, ar trebui să ne baricadăm, mă rog, baricadăm. Unde ești? Are bine. Intră în mine. Și iepure, aș vrea să rămân. Unde e mina? Uite. Wow, ce interes. Păi și aici o să se... E noapte. E și aici întuneric. Păi da, și Aici. un baricadez cu dur. What? Am dat pauză. Pauză. Da, și după... Am dat doar time. Nu e adevărat. Shut up. Frate, eu zic că nu mergem pe aici. Nu? De ce? Pentru că nu avem torțe, zic. Sunt destructivi. Poate, ori. Putem să ne facem de Sincer, ar trebui să-mi fac un pic. Bă, și ar trebui să ne facem unelte de stone. Da, aia zic și eu. Eu acum caut mina pe care chiar am pierdut-o. Fă-i furnal. Asta vreau să fac niște gândurile. Știi de ce ți-am spus? Faci furnal. De Și ce? prăjim cu algele. Se poate? Da, nu știai? Știi că nu prea sunt update-urile. Hai să-mi fac un... Știu să-mi folosesc tot lemnul numai pentru sticuri. De ce? Nu știu. Ok? Oricum o să avem nevoie de sticuri. Chiar multă nevoie. Vino mă încoa. Eu mă joc acum cu delfinul. Da, tu te joci cu delfinul. Indestructibil. Bă,
bine not. Sunt foarte strict și sunt indestructibil. Cum ești indestructibil? Sunt strict. Bă, dacă nu credeți, vă arăt acum legit. Deci, uitați. Omul meu nu are nicio bulă de aer, dar nu-și ia damage. Prea strict. Da, deci ați văzut, da. Ați văzut. Și cred că pot să mă joc așa și nu mai mă deranjează. Da. Sincer că de niște. O să încerc și eu, poate dacă mă deranjează eu o să fac. Sau o să fac mai micro. Sau, stai, pot să fac asta. Gata. Nu te mai deranjează. Crede că m-am pierdut. Nu, eu sunt aici. Cred că știu și eu. Bă. Da. Haide aici. Dați spam lângă mine. Lângă mine, mă rog. Gata, nu mai da. Te văd. Mă rog, te văd. Îți văd numele. Bă, și ce am? Bă. Să-ți nu mai... Nu-ți mai văd numele. A. Nu-ți mai da băieți. Bă. Nicolas, uite-te un pic la mine. No, bro. Suntem pe
peaceful. Tai, trebuie să tăiem asta. Nu suntem pe peaceful. Bro, nu suntem... Băieți, nu știu ce se întâmplă. Eu sunt strict. Bro, da. Nu, bro, what the fuck? Știi ceva? Wey, bro! Spectator mode. Știu, de ce, bro? Nu știu, m-a plictisit efectiv. O să găsesc de adia. Uite pe aici. Ok, cam atât a fost cu acest episod. Eu nu mai mă joc și da. Nicio. Bye. Cam